Miga trecută ne-am odihnit la umbra crucii lui Iisus. Reastăzi și mâine ne odihnim lângă Maica Domnului, în popasul nostru duhovnicesc, pe drumul crucii către obșteasca învierii. Praznicul de astăzi, praznic împărătesc, este numit Buna Vestire sau Vestea cea Bună. Cum o numesc Sfinții Părinți sau cum explică Sfinții Părinți teologi această sărbătoare? O aflăm din troparul care se cântă la această sărbătoare și care spune că astăzi este începutul mântuirii noastre Fiului Dumnezeu, Fiul Fecioarei se face. Și Arhanghelul Gabriel harul mărturisește. Iată, în aceste cuvinte se poate cuprinde întreaga teologie a sărbătorii de astăzi, numită în popor Buna Vestire, dar care ea este numită Taina Întrupării lui Dumnezeu Fiul, Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Astăzi este începutul mântuirii, da, pentru că astăzi Dumnezeu trimite din cer binecuvântarea sa, harul său, către om, prin Fecioară, ca să înceapă cu omul lucrarea mântuirii, cu omul cel pierdut prin păcatul neascultării. Azi începe actul de mântuire a omului, care se va desăvârși la mormântul învierii. Ori acest act de mântuire a omului început astăzi este un drum al crucii pe care omul este pus și pe care să aibă urcusuri și coborâșuri, bucurii și necazuri, ca dobândindu-le să ajungă la ziua neînserată a învierii lui sale duhovnicești și în lumina învierii lui Hristos. Fiul lui Dumnezeu, Fiul Fecioarei se face. Cum poate un Dumnezeu sau Dumnezeu din sus, din cer, să se transforme într-un fiu al unei fecioare, chiar și ea curată? Cine poate înțelege această taină ca Dumnezeu să se așeze în pântecele unei fecioare? Este ceea ce spun și explică Sfinții Părinți, taina cea din veac ascunsă și de îngeri neștiută. Este taina întrupării Fiului Dumnezeu. Atunci când Dumnezeu a trimis pe Fiul Său, pe care spune Sfântul Apostol Pavel, și când Fiul Său s-a deșertat de slava dumnezeiască, un chip de rob, așa a putut să rășlui în pântecele unei fecioare. Nu poate mintea omenească să înțeleagă în profund taina întrupării. Nu poate o minte omenească să înțeleagă cum Dumnezeu intră în pântecele fecioarei și ea rămâne tot fecioară. Este taina dumnezeirii, dumnezeieștii întrupări, pe care încearcă să ne explice nouă teologii, părinții bisericii, dar noi o înțelegem atât cât este credința noastră în Dumnezeu. Iată că praznicul Bunei Vestiri povestește frumos Sfântul Evanghelist Luca, în Sfânta sa Evanghelie, care ne spune că Arhanghelul Gabriel a fost trimis din cer de la Dumnezeu în luna a șasea, în orașul Nazaret, la o fecioară, ale cărui nume era Maria și care a fost logodită, spune Evanghelistul, cu Iosif, din neamul lui David. Coboară înger Arhanghelul din cer cu un crin dumnezeiesc în mână, coboară către Maica Domnului, către Sfânta Fecioară în Nazaret și spune că când ajunge acolo în fața ei, Arhanghelul se închină, face plecăciune în fața Fecioarei.
și îi spune bucură-te, cea plină de har, Marie, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău că vei naște pe Hristos. Atunci Fecioara a rămas uimită. Se gândea în sinea lui de ceea ce vă spuneam, cum poate o Fecioară să nască. Se gândea în sine ei, oare să fie aceasta o amăgire a Satanei sau o încercare de la Dumnezeu. Ce va spune lumea, poporul evreu, când o va vedea însărcinată, știind că este Fecioară? Pentru că acolo, la vechii evrei, Fecioara sau femeia care nu avea familie și care rămânea însărcinată, era ucisă cu pietre, spunând că a căzut în păcat greu. Dar se gândea, dacă ești de la Dumnezeu și o încearcă, să nu-mi supere nici pe Dumnezeu. Și asta câteva clipe, secunde, Fecioara să se gândească. Văzându-o Arhanghelul nedumerită, îi spune, iată, și rudinia ta, Elisabeta, a rămas însărcinată, cea stearpă. Că la Dumnezeu toate sunt cu putință. Îi spun Sfinții Părinți că acele câteva clipe, secunde, cât Fecioara a stat uimită, nedând răspunsul Arhanghelului pentru cei din iad care așteptau răspunsul Fecioarei, a durat ca o veșnicie. Și deodată Fecioara se uite către Arhanghel și spune, iată, roaba Domnului, fie mie după cuvântul tău. În acel moment, încăpirea unde era Fecioara s-a umplut de mirosul crinului dumnezeiesc din rai și în acel moment Mântuitorul s-a întrupat. Deci Mântuitorul nu s-a întrupat când a venit Îngerul din cer. Mântuitorul s-a întrupat când Fecioara a acceptat și a spus, fie mie după cuvântul tău. Și atunci Îngerul i-a dat crinul Fecioarei întrebându-și misiunea și s-a întors la Dumnezeu în păcat. Iată, spune Evanghelistul Luca, luna a șasea. Da, este luna a șasea pentru că anul evreiesc de atunci, cum este și acum, și anul bisericesc, începe la 1 septembrie. Iar luna a șasea este martie. Deci în luna lui martie a venit Arhanghelul Gabriel, ne spune Evanghelistul Luca, la Fecioara din Nazaret. În luna martie, în luna de primăvară, martie, Hristos Dumnezeu s-a întrupat din Fecioară și cu aceasta începe taina mântuirii noastre. Ziua de 25 s-a pus mai târziu în concordanță cu ziua Crăciunului, 25, pentru că și ea, Fecioara, trebuie să poarte în pântece pe Hristos 9 luni, cum poartă o mamă. Dar ea, așa cum vă spuneam, a intrat Hristos Dumnezeu în ea, n-a stricat pe cețele fecioriei, nici când Hristos va ieși din ea la naștere, tot nu-i va strica pe cețele fecioriei, de aceea îi spune ururea Fecioara, născătoarea de Dumnezeu. Vedem pe icoana Maicii Domnului, pe capul ei sunt trei steluțe. Ce înseamnă cele trei steluțe de pe capul Maicii Domnului? Înseamnă fecioria înainte de naștere, adică astăzi, fecioria în timpul nașterii și fecioria după naștere, adică pururea Fecioara Maria. Iată, iubiți credincioși, vestea cea bună înseamnă, pentru noi, cei trecători, muritori, este vestea adusă de Dumnezeu prin Arhanghel omenirii, prin Fecioara, că Dumnezeu s-a împăcat cu omul, că Hristos coboară din slava cerească pe pământ ca să ducă pe om la mântuire. Dacă Hristos nu se întrupa din Fecioară, nu venea pe pământ, lumea era sortită morții și iadului prin păcatul neascultării. Dar astăzi Dumnezeu aduce vestea pe pământ
partea cea bună, că Hristos coboară către noi prin Fecioară, ca să ne ridice pe noi către slava cea cerească. De aceea se spune buna vestire. Este pentru Fecioară, în primul rând, dar este și pentru noi. Pentru că astăzi Dumnezeu ne aduce vestea cea bună când zărim împărăția cerească. Și că Dumnezeu se uită către noi și l-a trimis pe Fiul Său ca jertfă pe pământ pentru mântuirea omului. Maica Domnului a fost ea însă jertfă, pentru că s-a jertfit și a jertfit copilăria, tinerețea, aleasă fiind de Dumnezeu. Apoi, prin jertfă, l-a născut pe Hristos și cât a chinuit cu Mântuitorul din cauza lui Roș și altor oameni răi, și jertfă a fost când a plecat către Hristos în chip desăvârșit. Iaba naște jertfa cea supremă care se va jertfi pe cruce, pe Golgota, pentru mântuirea noastră. Deci, Biserica din jos, Maica Domnului, iată, astăzi ne cuprinde pe toți și ne spune că l-are în pântece pe Hristos. Acolo, la Nazaret, la locul bunei vestiri, este o icoană unică în lume. Arhanghelul Gabriel vine către Maica Domnului cu crinul în mână și atunci când Maica Domnului ia crinul din mâinile Arhanghelului, în pântecele ei, acolo se vede un pruncușor mic îmbrăcat în lumină. Este Fiul lui Dumnezeu care atunci s-a întrupat, în momentul în care Fecioara a acceptat întruparea Fiului lui Dumnezeu. De aceea, Biserica de Jos este numită Sărbătoarea Bunei Vestiri, Sărbătoarea Bucuriei, Sărbătoarea Împăcării Omului cu Dumnezeu, a Binecuvântării. Și vedem cum spune Arhanghelul Gabriel, care aduce taina Harului peste pământ. Căci peste Maica Domnului va veni Harul Dumnezeiesc din cer și o va umple cu Har. Și umplută fiind de Har Dumnezeiesc, ne va dări nouă daruri. În primul rând, care este cel mai mare dar al Maicii Domnului dat nouă? Pe Fiul Său, Dumnezeul nostru. Apoi, Sfintele sale icoane făcătoare de minuni sunt daruri date de Maica Domnului pentru noi cei muritori, ca privind înaintea lor și rugându-ne Maicii Domnului să luăm ceea ce cerem, celor întristați bucurie, celor bolnavi tămăduire. Sunt puține din darurile multe pe care le dă Maica Domnului omului pe care eu le enumăr, dar să nu uitați niciodată să o iubiți pe Maica Domnului, că ea va da cel mai mare dar pe Fiul Său și Dumnezeul nostru. Noi ce daruri dăm Maicii Domnului decât plecarea genunchilor noștri în fața Sfintei Icoane, cântarea noastră, rugăciunea noastră și tot gândul cel bun, numind-o pe ea măicuța noastră a tuturora. Și unde ne putea aduna Maica Domnului, ca pe copiii ei prea iubiți, în această zi de bucurie a bunelor vestiri, decât în grădina Maicii Domnului, în grădina ei. Aici, în dealul mare, unde Maica Domnului este stăpâna acestui loc, binecuvântat, dumnezeiesc. Dealul mare sau adâncul, unde Maica Domnului și-a găsit loc și de unde revarsă binecuvântări și tămăduiri către poporul său. Maica Domnului a stat mulți ani închisă în acest loc, pentru că noi oamenii cei răi, păcătoși, am zăvorât ușa Maicii Domnului să nu o mai vadă nimeni. Dar ea nu a răbdat mult. Și așa cum ea, Maica Domnului, s-a jertfit și a jertfit tinerețea, copilăria, în primul s-a pregătit pentru a-L aduce pe Hristos, ea, Maica Domnului, a pregătit pe copilul Maicii Domnului. Pe acela care va urca dealul mare
se va face jertfă pentru Maica Domnului, ca din jertfă pentru Maica Domnului să fie jertfă pentru popor, ca Maica Domnului, prin copilul ei, să trimită harul binevestitor din dealul mare la toată lumea. Este părintele nostru stareț, Arhimandrit Nicodim, care din copilărie, iubita pe Maica Domnului ca mai mult ca pe orice, și de la Putna Voivodală, lângă mormântul lui Ștefan, s-a îndrenicit a o înțelege pe Maica Domnului și Maica Domnului l-a adus în dealul mare ca să fie și Sfinția sa jertfă bineplăcută înaintea ei și jertfă pentru popor. La vârste fragile, Părintele stareț, în frumoasa duminică a Sfintelor Icoane, a ortodoxilor, revestind parcă misiunea care o va avea pentru creștinii ortodoxi, a fost hirotonit diacon, adică pregătirea pașii pentru a veni către Maica Domnului. A fost hirotonit lângă racla Sfântului Ioan. Sfântul Ioan care păzește Moldova și Bucovina și care i-a dăruit Părintelui stareț binecuvântarea mucenicului Ioan cel Nou ca să vină la Maica Domnului, că și Sfântul Ioan a fost iubitor de Maica Domnului. Apoi, în duminica unui ierarh, tot din postul cel mare, duminica a doua din post a Sfântului Grigori Palama, a ierarhului, Părintele nostru stareț a fost hirotonit, a adus Dumnezeu harul preoției, ca toate împlinindu-se să urce în dealul mare, să vină lângă Maica Domnului, să se facă și Sfinția sa jertfă pentru Hristos. Iată că au trecut 33 de ani, de când astăzi, pentru prima oară, după ani mulți, a răsunat clopotele adâmbului și Hristos se face jertfă pentru popor în Sfânta Liturghie din dealul mare. După mulți ani de bună vestire, pentru prima oară, Părintele stareț aduce jertfă pe Hristos pe altarul lui Dumnezeu, prevestind că Sfinția sa va fi mai târziu Sfinția sa jertfă pentru Maica Domnului și pentru popor. Ce frumos când de bună vestire poporul aude clopotul bisericii și glasul părintesc de binecuvântare, Dumnezeu a lucrat și parcă spunând că de acum înainte, în acest dear mare, se vor aduce mereu vestea cea bună prin Maica Domnului, prin Sfintele sale icoane, către tot poporul drept credincios. 33 de ani de jertfă, iată anii Mântuitorului, 33, în care Părintele stareț, de câte ori a cuprins-o pe Maica Domnului prin Sfânta icoană, plângându-i și cerându-i ajutor în încercări și vărsând lacrimi lângă Sfânta icoană. De câte ori Părintele stareț a cuprins Sfânta icoană și i-a mulțumit Maicii Domnului pentru puținul care îl dă și care îl va da. Maica Domnului l-a înzestrat cu răbdare, cu înțelepciune și știind-o pe Maica Domnului smerită și săracă, Părintele stareț a iubit sărăcia în dealul mare și lângă Maica Domnului s-a îmbogățit în primul rând în har și în credință, iar Maica Domnului n-a încetat să reverse mirile sale. De câte ori n-au curs mir la Sfintele icoane, câți bolnavi n-ați aflat mătuirea la Sfânta icoană din dealul mare? Câți n-ați venit cu un necaz mare și ați plecat acasă bucuroși cu Maica Domnului în suflet? Ori toate acestea au fost posibile după ani de jertfă. Ani de jertfă a Maicii Domnului
pe poiane de jertfa Părintelui Stareț, care a vărsat lacrimi multe ca într-un ocean și care de mii de ori a genunchiat lângă Maica Domnului cerându-i milă și ajutor. Maica Domnului i-a revărsat darurile sale cele bogate, ca atunci când poate nu avea, se pune în gură sau pe unde pune capul în acest deal al marii, să poată acum Părintele Stare să miluiască, să ajute pe cei care sunt săraci, n-au un colț de pâine sau n-au unde să-și plece capul. Săraci din azilii, orfelinate, copii abandonați, familiile sărace. Acolo îl trimite pe Părintele Stare și Maica Domnului ca să privească ochii Sfinției Sare Milostivi și către acei oameni care au nevoie de ajutorul Maicii Domnului din noi, cei care suntem trecători. Și înconjurat de această ofte duhovnicească a ucenicilor, Părintele Stareț, în numele Maicii Domnului, cu trei răsate și orașe și chiar dincolo de granițele României, în Moldova, cea românească, și unde, din odorul sau din grija Maicii Domnului, Părinte dăruiește bucurii la toată lumea, pentru ca lumea apoi să o iubească pe Maica Domnului, se închină înaintea Sfintei sale icoane. Iată, sunteți ca niște flori în grădina Maicii Domnului, Maramureșul istoric, cu frumoasele costume populare, care veniți la sărbători, la hramuri, cu cântări, înconjurați pe Părintele Stare cu dragoste, cu respect, îl iubiți, iubiți pe Maica Domnului și faceți slujbele mai frumoase. Ce frumos când vedem costumul național românesc în Sfânta Biserică și mai ales în frățile voastre veniți cu atâta dor de Maica Domnului, urcați dealul mare, îi cântați și îl bucurați pe Părintele Stare prin prezența frăților voastre lângă Maica Domnului. Dar astăzi, la praznicul Maicii Domnului, Părintele Stare și Mănăstirea, și toți cei dragi ai mănăstirii, aduc un cuvânt de mulțumire, de slavă și de laudă Doamnei Viorica, soția Domnului primar ucenic, primarul ucenic al Hadâmbului, care astăzi, iată, de această frumoasă sărbătoare, împlinește o vârstă. Doamna Viorica și domnul primar, și ei sunt jertfe vii pe altarul Maicii Domnului, prin cât a ajutat Sfânta Mănăstire și pe săraci, s-au făcut jertfe vii pentru Hristos. Și astăzi, doamna Viorica, doamna ingineră, împlinește o frumoasă vârstă, și rugăm pe Dumnezeu, pe Maica Domnului, care prin vestea cea bună astăzi, să se dăruiască ani mulți binecuvântați, să se bucure de nepoți, și lângă domnul primar să meargă pe același drum al crucii către Maica Domnului, către cereasca împărăției. Bunul Dumnezeu să vă răsplătească jertfa adusă Maicii Domnului, cântarea, rugăciunea. Bunul Dumnezeu să vă primească odorul de jertfă adus, cântarea, rugăciunea, mulțumirea, să vă întoarceți la casele frăților voastre cu vestea cea bună, că ați văzut-o pe Maica Domnului, ați întâlnit-o și mergând cu ea în suflet la casa frăților voastre, să aduceți har, pace și bucurie celor care sunt în casă, familie, bolnavilor, vindecare, tuturor darurile Maicii Domnului care să le împărțiți din marea sa milostivire și toate să le facem într-un numele Preasfintei Treimi, a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin.